te voi înalța, Doamne, Dumnezeule, împăratul meu, și voi binecuvânta numele Tău în veci de veci. În fiecare zi te voi binecuvânta și voi lăuda numele Tău în veci de veci. Mare este Domnul și foarte vrednic de laudă și mărimea Lui este nepătrunsa. Fiecare neam de om să laude de lucrările tale și să vestească isprăvile tale cele mari. Voi spune strălucirea slăbită a măriției tale și voi cânta minunile tale. Oamenii vor vorbi de puterea ta înfricoșată și eu voi povesti mărimea ta. Să se trâmbițeze aducerea minte de nemărginita ta bunătate. Și să se laude dreptatea ta. Domnul este milostiv și plin de îndurare, îndelung răbdător și plin de bunătate. Domnul este bun față de toți și îndurările lui se întind peste toate lucrările lui. Toate lucrările tale te vor lăuda, Doamne, și credincioșii tăi te vor binecuvânta, vor spune slava împărăției tale și vor vesti puterea ta ca să se facă cunoscut fiilor oamenilor, puterea ta și strălucirea ta plină de slavă a împărăției tale. Împărăția ta este o împărăție veșnică și stăpânirea ta rămâne în picioare în toate veacurile. Domnul sprijină pe toți cei ce cad și îndreaptă pe cei încovoiați. Ochii tuturor nădăjduiesc în tine și tu, lai, tu le dai hrană la vreme. Îți deschizi mâna și saturi după dorință tot ce are viață. Domnul este drept în toate căile Lui și milostiv în toate faptele Lui. Domnul este lângă toți cei ce-l cheamă, lângă cei ce-l cheamă cu toată inima. El împlinește dorințele celor ce se tem de el. Le, a, le aude strigătul și scapă. Domnul păzește pe toți cei ce-l iubesc și nimicește pe toți cei răi. Gura mea să vestească lauda Domnului și orice făptură să binecuvinteze numele Lui Cel Sfânt în veci de veci. Amin.